Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează pentru voi în această vară. O să vă rog să alegeți intuitiv. Așa cum știți, puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană, puteți alege de asemenea un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru spiritualitate, fix cum simțiți, fix așa faceți. Iar pentru cei care doriți, am și o filmare specială pentru voi în care transmit mesaje pentru fiecare zodie în parte. Tot așa, pentru această vară astronomică. V-am lăsat filmarea mai jos după capitole. Filmarea este pe celălalt canal de YouTube, Cristina Zurba, Tarot, Soare și Lună. Și acestea fiind spuse, să vedem variantele. Avem numărul 1, cristalul gri, numărul 2, cristalul albastru, numărul 3, cristalul mov. O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul gri. Haideți să vedem pentru voi prima dată o carte oracol pentru această vară. Să vedem mesajul cărților. Wow! Pentru voi vi se transmite clar să aveți încredere în univers, să aveți încredere la lucrurile care vin către voi. Să aveți încredere că cineva vă iubește acolo sus. Să aveți încredere în propria persoană, să vă ridicați atunci când cădeți. Zodia Vărsător, o legătură puternică văd aici, dar nu este neapărat nevoie. Aveți încredere în univers atunci când vine vorba de a vă reinventa, de a reanaliza lucrurile. De ce nu? Bucurați-vă de viață, așa cum este ea. Hai să vedem ce mesaj are tarotul acum pentru voi. Doi de monede pentru voi. Se pare că voi tot oscilați aici. Evitați să luați o decizie. Foarte importantă pentru voi de altfel. E vorba de o decizie pentru sufletul vostru. În această vară se pare că veți fi prinși, mulți dintre voi, între două locuri de muncă, două situații, două relații. Două lucruri diferite. De ce nu? Două lucruri diferite, două persoane diferite. Veți fi prinși foarte mult între locul de muncă și casă. Sau pur și simplu, eu cred că e ca și cum vreți să vă mențineți un echilibru în această vară, să nu cădeți. Mai departe. Steaua aveți aici. Deci clar, pentru unii dintre voi este foarte puternic acest mesaj de inovație, de schimbare, de autenticitate și tot ideea aceasta de a vă împărți voi între două lucruri. Vedeți că în această vară puteți să faceți o schimbare foarte, foarte frumoasă și foarte benefică pentru voi, mai ales dacă discutăm de viața voastră. Nu știu, e cazul să alegeți una dintre cele două variante. E cazul să spuneți lucrurilor pe nume. Și cum puteți să alegeți? Sfatul cărților este să fiți foarte originali, sinceri, autentici, cu voi, cu ceilalți.
Apoi aveți faetonul, deci e foarte puternic acest mesaj de dualitate, dragilor. Aveți încredere în univers că lucrurile se rezolvă aici pentru voi, este clar acest aspect. Se vede clar acest lucru. Și vântul a început să bată la mine. Poate aveți nevoie de un imbold, aveți nevoie de o direcție, dar vedeți că direcția asta e în voi. Fiți atenți la semnele din jurul vostru, lăsați-vă puțin purtați de ceea ce se întâmplă, pentru că acolo cei mai mulți dintre voi veți găsi răspunsul la problema voastră în această vară. Foarte puternic văd aici, pentru unii dintre voi, o călătorie în străinătate sau o călătorie într-un loc care este ori plin cu natură, un loc autentic, un loc frumos, ori în alte cazuri este vorba de un loc, dragii mei, foarte tehnologizat, foarte modern, în care reușiți să mergeți și parcă vă simțiți eliberați, pur și simplu. O călătorie importantă. Berbeci, nu știu de ce am spus berbec. Aveți de-a face cu vreun berbec? Vreți să începeți ceva nou? Unii poate da. Cei mai mulți dintre voi vedeți că treceți printr-o vară în care atitudinea voastră o să spună tot. Parcă în momentul în care găsiți acel element care vă lipsea, lucrurile merg într-o direcție extrem de frumoasă. 4 de cupe. Bun, 4 de cupe îmi spune despre faptul că unii dintre voi nu sunteți deschiși la a renunța, nu știu, la trecutul vostru. Deci trecutul vostru nu vă lasă în pace în această vară. Și poate ar fi foarte, foarte bine să fiți deschiși, pentru că ia uitați ce șansă frumoasă apare. Iarăși, sfatul cărților este să comunicați foarte mult în această vară pentru a vă rezolva problemele, dragii mei. Vreau să clarific puțin aceste mesaje, să vedem despre ce este vorba. Au sărit multe cărți, le iau pe toate în considerare, pentru că aveți cu siguranță mesaje importante, eu așa simt. Prima carte, lumea, clar, un succes pentru voi. Reușiți să încheiați ceva. O stare de indecizie, un trio amoros, o relație în care lucrurile nu erau foarte sigure, nici voi măcar nu știați cum stau lucrurile, nici voi, nici cealaltă persoană. Iar pentru cei singuri, vedeți că poate apărea cineva care să vă ajute să vă rupeți din situația aceasta în care vă aflați. Justiția, deci poate unii reușiți să clarificați ceva ce ține de acte, hârtii, documente, de un divorț, de un contract, de o căsătorie. Dar este ceva ce ține de zona tehnologiei în egală măsură. Multe e-mail-uri, multe mesaje pe internet. Da? Soarele, bun. Deci pentru voi răsare soarele, dragilor, în această vară. Parcă mergeți și petreceți undeva cu niște persoane. Asul de monede și 9 de spade. Dragilor, pentru voi apare șansa în această vară. Din punct de vedere profesional, personal, fiecare ce ați ales. Dar șansa aceasta apare și este una extrem de frumoasă. Piedica vă puteți spune voi, și anume că nu sunteți deschiși să renunțați la trecut sau la o persoană din trecut, ceva ce s-a întâmplat aici. Da? Bun, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate pentru voi și aveți așa Taur, Fecioară, Capricorn, Vărsător, Balanță, Rac, Leu, Scorpion, Pești, Rac și Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o vară cât mai frumoasă și nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like și pentru cei care doriți să mulțumiți sau pentru cei care doriți să susțineți activitatea acestui canal. Tot ce trebuie să faceți este să vă alăturați sau, dacă nu, apăsați butonul de mulțumire, iar pentru cei care vreți să faceți ceva aparte, puteți să dați aceste videoclipuri unor persoane dragi vouă, puteți să le împărtășiți cu persoanele cele mai apropiate de voi sau să le distribuiți.
Să aveți o vară pe inima voastră și vă invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2, cristalul albastru. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru voi în această vară, mesaje speciale. O să încep cu o carte oracol. Pentru voi, specială. Wow! Pentru voi mesajul este să fiți sălbatici, să fiți autentici, să vă manifestați așa cum simțiți. Vă duceți în natură, cum sunt eu acum, și vedeți acolo cum vă comportați, că acolo sunteți voi, autentici, sincer. Vreți să conduceți, pur și simplu unii parcă nu mai suportați să mai stați într-o situație. Văd că luați atitudine într-un anumit domeniu de viață în această vară. Bun. Mai departe, să vedem mesajele cărților de tarot pentru voi. Au sărit deja două cărți. Prima este Împăratul, exact ce spuneam, deci este vorba de o atitudine foarte fermă pe care voi trebuie să o luați în această vară. Să vă luați rolul de șef, da, la locul de muncă, vă deschideți ceva pe cont propriu. Alții dintre voi aveți o puternică legătură cu zona autorităților în această vară. Instituții publice, șeful, iubitul, soțul, deci tot ce ține de o persoană cu autoritate din viața voastră. Apoi aveți Regele de Cupe, o maturitate emoțională la care unii ajung în această vară. Puteți să mergeți într-un loc cu apă, într-un loc diferit, într-un loc special, în care să vă simțiți foarte, foarte bine, să vă simțiți invincibili. Cei mai mulți dintre voi văd că reușiți să vă rezolvați o posibilă problemă de sănătate. Pentru cei care vă aflați într-o relație, aici să știți că lucrurile se stabilizează în următoarea perioadă și mai mult decât atât, vedeți că este o vară specială pentru voi, în care pentru cei singuri puteți să cunoașteți o nouă persoană, dar sfatul este să aveți o mai mare încredere în voi, pentru că acest lucru pur și simplu vă lipsește. Chiar vă lipsește acest aspect. Patru de bâte. Am vrut să vă transmit aici, simțeam pur și simplu vântul și tot ceea ce este aici. Să știți că este un moment bun pentru voi să vă desfășurați așa cum sunteți, așa cum se desfășoară natura acum la mine. Patru de bâte vine cu o victorie. Unii puteți participa la o nuntă, la un botez, la ziua cuiva în această vară. Puteți avea parte de o petrecere specială. Parcă este undeva lângă o apă. Apoi aveți împărăteasa pentru voi, împărăteasa și cu împăratul, deci două personaje extrem de puternice, extrem de plăcute pentru voi. Două personaje speciale, aș spune eu. Deci împăratul și împărăteasa. Dacă sunteți femeie, este clar că aveți parte de o vară în care pur și simplu sunteți foarte bine aspectați, da? O vară în care... Bun, dragii mei, pentru unii dintre voi, da, să știți că era să-mi cadă trepiedul care îmi ține camera cu care mă filmez, deci
Ce să vă spun aici? E o vară în care trebuie să vă mențineți pe poziții, iar dacă sunteți femeie, încercați să vă bucurați de tot ceea ce apare în jurul dumneavoastră. Mai ales, nu știu, dacă sunteți invitate la petreceri, la un suc, la o plimbare, încercați să mergeți pentru că vi se poate schimba viața și manifestați-vă în toată splendoarea voastră, în toată frumusețea voastră. În plan profesional, iarăși, poate apărea o reușită, poate apărea o veste foarte, foarte bună. Puteți să sărbătoriți ceva important. Au mai ieșit două cărți, 2 de cupe, 7 de bâte. E clar, unii dintre voi este ca și cum luați atitudine într-o relație, luați atitudine într-un contract, într-o asociere, într-un parteneriat. Aici lucrurile încep să devină altfel. Se reaprinde o flacără într-o relație, într-o situație, în alte cazuri. Și asta este absolut fantastic pentru voi. În plan profesional, văd aici foarte intens că voi reușiți să rezolvați ceva important. Chiar și în viața privată aici. Dar dacă e așa și sunteți singuri, să știți că poate apărea o persoană în cadrul unei petreceri, dar care o să vă schimbe mult. Și această persoană, atunci când o cunoașteți, ori este cu un prieten, ori este o persoană care lucrează pe cont propriu sau care este șef la locul de muncă. Sau lucrează într-o echipă de 2 persoane, dar el este șeful, da? Sau șefa. Nu cred. Deci iar a ieșit împărăteasa și cu împăratul. Dragii mei, cred că e clar mesajul pentru voi. Vă găsiți sufletul pereche în această vară. Pentru cei singuri, iar pentru cei aflați într-o relație, acum lucrurile încep să devină de la egal la egal. Vă faceți un imperiu pe care să îl conduceți după regulile voastre. Și are legătură cu banii. Da? Vântul bate foarte tare atunci când filmez pentru voi și chiar să știți că asta mie personal chiar îmi dă foarte multă putere, îmi dă foarte multă încredere, mă ajută, îmi place. Deci e clar că natura vrea să vă transmită un mesaj, anume să fiți și voi sălbatici ca ea, să faceți ceea ce simțiți, da? Să acționați fix așa cum simțiți voi. Veți avea tot felul de surprize în această vară și anume discuții în contradictoriu cu persoane dragi vouă. O surpriză undeva lângă o apă, văd aici foarte intens. Sau o surpriză care ține de o persoană mai sensibilă. Judecata și 4 de bâte. Dragilor, aici parcă mergeți într-o seară undeva, la o petrecere, undeva anume și parcă vă întâlniți cu o persoană dragă vouă, vă revedeți cu această persoană. Alții, dacă așteptați un răspuns pe zona profesională, acesta este pozitiv. Dar e clar, eu văd aici multe petreceri la o vreme de seară, multe ieșiri. Văd că o să ieșiți foarte des, o să socializați foarte mult. Și parcă o să începeți să fiți în elementul vostru. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Și aveți așa, zodia Leu, Berbec, Rac, Scorpion, Pești, Taur, foarte puternic, Săgetător, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Iar pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să dați aceste videoclipuri mai departe, să vă alăturați canalului, să apăsați butonul de mulțumire și vă invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Vă doresc o vară cât mai frumoasă. Bun, foarte interesant până acum. Mi-au plăcut mesajele și mie pentru fiecare număr în parte. Și mergem cu cei de la numărul 3, cei care ați ales cristalul mov, dragii mei. Haideți să vedem ce mesaje au cărțile pentru voi.
De când am început citirea voastră s-a mai potolit vremea, s-a mai potolit vântul, deci pot fi mesaje importante pe care le primiți. Haideți să vedem. Bun, mesajul din partea cărților Oracol este foarte clar pentru voi. Lăsați trecutul în urmă, dragilor, ați avut o furtună în trecutul vostru, la mine e minciună ce e aici. Ați fost supărați, ați avut probleme foarte mari în trecut aici, văd. Mai ales când vine vorba de reputația voastră, de viața voastră profesională, cariera voastră. Trebuie să lăsați în urmă modul în care oamenii v-au văzut, că de acum încolo e diferit. Vă schimbați statutul, vă schimbați cariera, vă schimbați modul în care sunteți percepuți de către ceilalți, în alte cazuri. Bun. Hai să vedem și mesaje din partea tarotului pentru voi. Șase de bâte, o victorie. Deci, dragilor, încercați să vă obișnuiți cu noul statut sau cu noua poziție pe care voi o ocupați în lume. Aici e clar mesajul. Văd foarte multă putere, da? Foarte multă voie bună. Șasele ăsta de bâte reprezintă o victorie, reprezintă o energie foarte frumoasă. După o luptă, în sfârșit învingeți. Da? Învingeți. Și sunteți într-un mod diferit. O să dau pauză că a zburat o carte și revin. Gata, am recuperat cartea. Și, dragii mei, revenind aici, nu știu, e ca și cum a plecat o persoană din viața voastră. Chiar sunt curioasă ce carte a zburat, că nu m-am uitat. Regele de cupe. Vedeți că pentru unii dintre voi e ceva legat de trecutul vostru, de o persoană din familie, de o persoană dragă vouă, o persoană iubită. Aici ceva s-a întâmplat și voi nu prea puteți să lăsați în spate. Sfatul cărților este să încercați să vă maturizați din punct de vedere emoțional, pentru că v-ar putea ajuta foarte, foarte mult. Și la bază avem nebunul, da? Un nou început pentru voi, care ține de străinătate, de internet, de studii înalte, spânzuratul, da? Și unii, de fapt cei mai mulți dintre voi nu prea sunteți deschiși, că e ca și cum sunteți puși într-un nou anturaj, într-o nouă situație, într-o nouă relație, sunteți puși într-o lumină diferită în această vară și nu prea știți voi cum să reacționați. Vedeți că ați putea să găsiți o soluție ușor diferită, mai ales dacă sunteți dispuși să vă ascultați intuiția. Mai departe, mai vreau o carte. O să mai cer câteva cărți pentru voi. Bun, această victorie, această reușită poate avea legătură cu familia voastră, cu casa voastră, cu locul de muncă, cu un grup de oameni. În alte cazuri se vede foarte intens aici faptul că cei mai mulți dintre voi ori reușiți să vă întemeiați o familie, să vă căsătoriți, să lăsați, faceți o relație oficială, dar în unele cazuri e ca și cum nu sunteți obișnuiți cu noul statut, cu noua reușită, cu noua victorie. Nu știu, ori nu aveți încredere în voi aici, că se vede clar acest aspect. Dragilor, trecutul e trecut, lăsați-l în urmă. Vedeți, s-a potolit și vântul când am spus lucrurile astea. Cu siguranță le știți și voi, dar e altceva când le auziți de la o persoană care nu vă este prietenă sau nu vă este mamă, nu vă este tată, nu vă este iubit, iubită și așa mai departe. Aici au ieșit două cărți, s-au lipit între ele. Faetonul și cu 3 de cupe. Drumuri multe în această vară. Și văd aici și
drumuri care țin de petreceri, de întâlniri, de revederi, de reuniuni. Vedeți că alții dintre voi acum aveți ocazia să ajungeți la îndeplinirea țelurilor voastre. O veste foarte bună care poate apărea de la un drum sau ceva ce ține de o mutare, o schimbare. Vă vine cineva din străinătate sau plecați voi undeva, ca să spun așa. Regele de cupe, iar regele ăsta de cupe aici, deci a și zburat de aici din extensii, că o să dăm imediat extensii să clarificăm. Și a început și vântul cu regele ăsta de cupe. Deci, dragilor, aici discutăm despre o persoană foarte sensibilă, pe care o puteți cunoaște. Poate chiar este o rudă care are parte de o victorie sau cineva care rezolvă o problemă de sănătate. Dacă așteptați voi un răspuns din acest punct de vedere, este pozitiv. Iarăși, și pentru voi a ieșit ideea aceasta de un loc cu apă sau undeva anume. Vedeți că o să fiți ușor temători în privința acestui nou început, pentru că cei care sunteți singuri spre finalul verii, poate în perioada leului, cumva final de lună iulie, final de lună august, deci perioada aia 21 iulie, 21 august, undeva pe acolo, aproximativ, puteți să cunoașteți o nouă persoană, dar o să vă fie teamă, că o să spuneți, fai, trecutul meu, fai, dar ce-am pățit eu altă dată. Dacă e vorba de un loc de muncă și dacă e vorba de ceva ce presupune să fiți creativi, să fiți intuitivi, să spuneți lucrurilor pe nume, acum aveți ocazia. A zburat optul de bâte iarăși din pachet, e chiar aici lângă mine, dar dacă mă duc să-l dau, nu știu dacă mai funcționează microfonul, că nu cred că mă ține. Dar cineva care vrea să ia legătura cu voi, cineva care vrea să vă transmită, da, niște mesaje și voi sunteți puțin temători aici. Pentru că este posibil ca cineva să nu fie de acord sau să mai aveți parte de un rival, de o rivală. Chiar m-aș duce să iau cartea asta de aici de jos, dar nu am. Cum credeți-mă, deci este optul de bâte. Sau hai că mă duc să o iau, ca să mă credeți. Gata, l-am luat ca să mă credeți pe cuvânt, dar cred că unii oricum ați văzut. Deci e clar, vorba de multe conversații. Iarăși, dacă sunteți singuri și vreți pe cineva, căutați online. Dacă sunteți într-o relație, în urma unei petreceri, în urma unei vacanțe pe care o faceți, relația se poate restabili. Hai să vedem. Iar pe zona locului de muncă, un proiect important ar putea să vă ajute, ceva ce ține de creativitatea voastră. Sensibilitate, trecut, istorie, arhitectură, artă. Hai să vedem. Bun, în primul rând aveți și aici 6 de monede și cu eremitul. Unii e ca și cum nu sunteți axați mai deloc pe planul financiar. Văd că sunteți economi, dar în același timp poate ar fi bine să lăsați toată această poveste în urmă. Alții parcă vreți să investiți în ceva, dar are legătură cu o activitate ceva mai specială. Cu o activitate care ține de locuri ascunse, care ține de o persoană mai în vârstă, în alte cazuri. Și vă văd puțin stresați pentru că nu știți dacă să investiți, să nu investiți, să faceți schimbarea, să nu faceți schimbarea. Ia uitați, zboară 9 de bâte și iar a zburat 8 de bâte. Dragilor, eu cred că voi nu comunicați serios. Deci, dar acum e lângă mine, deci serios acum, eu cred că voi nu comunicați. Nu vreți să comunicați pur și simplu în această vară. Fiți deschiși, dragii mei, că de pe internet, de la distanță, prin comunicare, de acolo vine soluția pentru voi.
Fie că e în plan profesional, fie că e în plan personal. Da? Bun. Hai să vedem. O să mai cer 2 cărți. Au ieșit 3. Lumea, pajul de monede și cu soarele. Deci, dragilor, aici pentru voi parcă apare un succes, dar parcă voi sunteți prea modești să-l vedeți sau nu vă vedeți adevărata valoare. Ia uitați, e vorba de un nou început. O femeie, nu știu, care are pălăria zburată, da? Cum bate la mine vântul. O pălărie mai lipsea din aia, că în rest erau toate. Cam așa și voi. Deci, dragilor, aici e vorba de un succes, clar. Deci avem pajul de pentacule, deci de monede, lumea și cu soarele. Lumea și cu soarele e clar, deci sunt arcanele mele favorite din tarot. Vorbesc despre mult succes, multă voie bună. Indiferent că e vorba de o relație, indiferent că e vorba de un loc de muncă, aici clar, iarăși văd că parcă vreți să studiați ceva în străinătate sau ceva ce ține de un domeniu nou de activitate. Finalizați niște studii, faceți ceva, dar e cu un succes enorm, enorm, enorm. Piedica, da, poate veni din trecut, eu nu spun nu. Dar până la urmă lucrurile se rezolvă aici, da? Și aveți și pajul de bâte, 2 de spade, moartea, da, unii nu sunteți deschiși la transformări, dar vara asta o să aveți din plin și o să vă eliberați, dragii mei. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa, zodia Capricorn, Leu, Berbec, Săgetător, foarte puternic, Fecioară, Taur, Rac, mai văd aici, Gemeni, Balanță, Vărsător, și Rac, Scorpion, Pești, nu știu dacă am spus, și Fecioară în mod special, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o vară cât mai frumoasă pe inima voastră și nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vă doriți să îmi mulțumiți, pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă, puteți să apăsați butonul de mulțumire sau puteți să vă alăturați canalului. Acolo aveți acces la citiri bonus și de asemenea, de cele mai multe ori aveți acces la citirile care apar înaintea tuturor. Bun. Dragilor, vă mulțumesc tuturor pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o vară cât mai frumoasă pe sufletul vostru și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Dacă vreți să mai vizionați, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și dacă vreți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să recomandați canalul unei persoane sau să vă alăturați, sau să apăsați butonul de mulțumire. Vă îmbrățișez cu drag și să aveți o vară binecuvântată. V-am pupat!